salt. Eu sunt Seviși. Acesta e prietenul meu, Edi. Zici și tu, mă, bună. Ce? Zici tu, bună. Bă! Mamă. Minga! Ți-am zis să faci bună la oameni. Și asta să dea scările astea. Nu sunt prea mari, dar nici prea mici. Nu sunt prea lungi. Da, așa, că deja vorbesc limba română. Uitați-l. A dus pe acolo. Dă! Le dă. Și a pus și damp.